Și ce mă înspăimântă cel mai tare e soția lui, care nu înțelege de ce lumea e atât de scârbită de ceea ce a făcut, pentru că până la urmă nu i-a tăiat picioarele cât era în viață, deci nu a suferit prea mult, nu? Salutare, Fantocrea, am zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Am crezut că le-am văzut pe toate până acum, dar nu, eu refuz să cred că aceste cazuri încă mai ies la suprafață și faptul că omul ăsta a fost condamnat în 2020, cazul nu e recent, doar că nu a fost rezolvat timp de 40 de ani de zile și, ok, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită să mâncați la cazuri de genul, vă rog frumos, nu aveți pic de milă de stomacul vostru, dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Avem o femeie pe nume Kathy Terkanian, sigur îi pronunț numele greșit, iar această femeie, la vârsta de 16 ani, a rămas gravidă și mama ei a forțat-o să-și dea fetița spre adopție în momentul în care s-a născut. Nu putea să aibă grijă de ea absolut deloc, mai ales pentru că avea 16 ani și deși nu a vrut să renunțe la această fetiță, a fost forțată să o facă și să o dea spre o adopție privată, adică nu avea cum să afle vreun detaliu despre ce s-a întâmplat cu fiica ei sau cine sunt acești părinți adoptivi, dar a fost asigurată că acești părinți adoptivi sunt niște părinți iubitori care vor avea grijă de fiica ei. Trecem mai departe, vreo 34 de ani mai târziu, mai exact în 2010, Kathy este contactată să-și dea ADN-ul pentru că la marginea străzii s-a găsit o femeie neînsuflețită să vadă dacă aceea este fiica ei care a fost dată spre adopție. Și Kathy era ceva de genul, stați așa o leacă, de ce ar fi fiica mea, de ce ar ajunge pe marginea străzii fără suflare? Păi știți, acum 20 de ani fiica dumneavoastră a fost dată dispărută. A fugit de acasă la vârsta de 14 ani și nici până acum nu a fost găsită. Și întrebarea este de ce fiica ei nu a fost căutată timp de 20 de ani de zile? Haideți să o luăm cu începutul. Andrea s-a născut pe 23 iunie 1974 și a fost dată spre adopția acestui cuplu căsătorit pe nume Debra și Dennis Bowman. Dennis și Debra erau efectiv ca doi porumbei de nedespărțit, păreau acești părinți extrem de iubitori care din păcate nu puteau să aibă copii, așa că au trebuit să adopte. Și un lucru pe care țin morțiși să-l subliniez e că duminică de duminică ei mergeau la biserică, era un cuplu extrem de credincios. Ei locuiau în Michigan și în perioada în care Andrea a fost adoptată, Denisa nostru mergea în armată, doar că a reușit să fie dat afară de acolo, pentru că nu știu cum să vă zic eu așa, dar avea antecedente penale legate de lucruri intime, să spunem așa, legate de faptul că el a încercat să profite de nenumărate femei și de multe ori, din păcate, i-a și reușit. Din păcate, Andrea noastră, deși a fost, asta nu înțeleg eu, de ce adopți o fată și au mai și dat bani. Deci nu era ca și cum, da, ei au adoptat acest copil pentru că primeau bani de la stat. Nu, ei au dat bani ca să adopte acest copil. Și de ce adopți o fetiță dacă ajungi să o folosești ca sac de box, să îți scoți toți nervii pe ea? Și pe lângă lucrul ăsta, bineînțeles că Andrea noastră nu a scăpat și de faptul că tatăl ei adoptiv profita de corpul ei, încă de la vârsta de 6-7 anișori. Andrea noastră la școală era o fetiță destul de timidă și oamenii din jur au cam început să observe că are un comportament destul de ciudat și că cel mai probabil situația de acasă nu este așa roz cum crede toată lumea. Când Andrea avea vreo 6 ani, Dennis este arestat din nou pentru cam aceleași lucruri pentru care a fost arestat în trecut. De data asta, a luat această fată de 19 ani care mergea cu bicicleta pe lângă o pădure, a forțat-o să intre în această pădure cu o armă și a încercat să profite de corpul ei. Din fericire, această fată de 19 ani a reușit să fugă, s-a aruncat în fața unui tir. Acest tir nu a călcat-o, dar a dus-o către secția de poliție și Dennis este arestat. Primește între 5 și 10 ani în închisoare și servește numai 2. Acum, el este afară din închisoare, are această fată acasă adoptată, Andrea de 11 ani, care, din nou, nu știu cum a reușit să o adopte în condițiile în care el are antecedente penale și Brenda, ca printr-o minune de la Dumnezeu, da, rămâne gravidă. Rămâne gravidă și naște o altă fetiță. Au două fetițe minunate acasă. Totul este bine și frumos, însă Andrea are să sufere de pe mâna tatălui său adoptiv până la vârsta de 14 ani. Cam asta este vârsta în care Andrea se decide că vrea să caute ajutor și se duce la profesorii de la școală să le spună că ea trece prin lucrurile astea acasă, că tatăl ei profită de corpul ei seară de seară. Și ce fac profesorii? Bineînțeles, alertează autoritățile, da, serviciile sociale merg la ei acasă și un lucru pe care profesorii îl fac, pe care eu nu îl înțeleg, este o iau pe Andrea și îi iau pe Brenda și pe Dennis, dar părinții acestei fete și aduc
pe toți trei împreună la director și efectiv sunt ceva de genul: Andreea, spune-ne ce ai spus tu despre tatăl tău și fata asta, cum, Doamne iartă-mă, să recunoască în fața lor și în fața directorului că tatăl ei face lucrurile astea. Așa că a trebuit să mintă și să spună că de fapt a mințit și că ea doar voia să fie rebelă. Pur și simplu pentru că era frică. Nu poți, nu, mi se pare o prostie să iei această fată de 14 ani și să o pui în aceeași cameră cu părinții și să o faci să recunoască ce le-a spus profesorilor, dar hei, anii 1980 și nu prea mă aștept prea multe de la ei. După acest incident, 11 martie 1989, Dennis sună la poliție să reporteze faptul că Andrea a furat $100 din sertarul lui. Să reporteze că... Mă frustrează foarte tare. Autoritățile vin acasă la Dennis și descoperă că Andrea a fugit de acasă și i-a furat și $100 din sertarul lui Dennis. Adică s-a pus ca furt. Nu s-a pus ca, hei, știți, avem o fată care a dispărut. Nu, trebuie să o găsim pentru că a furat. Bine, și pe lângă treaba asta așa că am dat seama că fata asta are 14 ani și în punctul ăsta este vorba despre o dispariție, dar era mai mult catalogată ca fiind o fată care a fugit de acasă pentru că este rebelă, este o adolescentă. Și na, dacă stăm să ne uităm așa, a și mințit în trecut că tatăl ei este destul de violent cu ea, să o punem așa. În următoarele luni de zile, mai mulți oameni au sunat la poliție să anunțe faptul că au văzut-o pe Andrea în diferite baruri. La un moment dat a spus cineva că a văzut-o într-un supermarket și era vopsită blond și aparent era și gravidă. Vreți să știți cine erau acești oameni care au sunat la secția de poliție? Nu erau mai mulți, era un singur om și aia era Brenda, soția lui Dennis, mama adoptivă a lui Andrea. Ajungem 20 de ani mai târziu. Andrea încă este de negăsit, dar trebuie să înțelegeți că autoritățile au depus cel mai mic efort să o caute, adică nici măcar nu o căutau, erau ceva de genul, da, a fugit de acasă cu vreun băiat, ceva, lasă că se întoarce, dacă nu se întoarce, are 4 ani și face 18 ani, nu este problema noastră, nu? Și ăsta este momentul în care ei găsesc corpul acestei femei la marginea străzii și sunt sub impresia că este Andrea pentru că seamănă destul de bine și trec vreo 10 ani de zile până reușesc să o găsească pe mama biologică a lui Andrea, Katia noastră, și să ducă ADN-ul și să facă toate aceste probe și să facă 2+2 și să realizeze că această fată găsită pe marginea străzii nu este Andrea. Dar Kathy, ajungem la început, da, cu ce am început această poveste, este extrem de confuză. De ce fiica ei este dispărută de 20-30 de ani încoace și n-a făcut nimeni absolut nimic. Așa că își face misiunea în viață să își găsească fiica. Doar că Dennis și Brenda nu vor deloc să coopereze cu ea pentru că, în primul rând, tu ți-ai dat fiica spre adopție cu 20-30 de ani, da? The audacity, de unde ai tu tupeu să stai tu acum și să cauți fiica pe care ai părăsit-o oricum, ne-ai dat-o nouă. Dacă noi nu o căutăm, este alegerea noastră, nu? Așa că mama biologică a lui Andrea nu are de ales decât să deschidă o pagină pe Facebook care se numește În căutarea lui Andrea Bowman și de acolo a început această investigație, adică și-a angajat un investigator privat și a început să contacteze din ce în ce mai mulți oameni, foști colegi de a lui Andrea, ca să înțeleagă ce se întâmplă și cum s-a ajuns în punctul ăsta. Și cam ăsta este momentul în care ea descoperă toate antecedentele lui Dennis și faptul că omul ăsta nu este un om prea bun, adică vorbim despre faptul că el are antecedente penale legate de agresiuni sexuale. Am mai și descoperit că el a fost acuzat de faptul că a profitat de corpul ei și pentru următorii 9 ani de zile instinctul de mamă a intrat în ea și a vrut să dovedească că Dennis Bowman este cel vinovat pentru dispariția fiicei sale, dacă nu pentru uciderea fiicei sale. Așa că un lucru care nu știu, a început să-i hărțuiască, ok? Kathy a început să-i hărțuiască pe Dennis și pe Brenda. La modul, îi suna de 10 de ori pe zi, se ducea la ei la poartă, a început să pună postere, gândiți-vă, trecuseră 30 de ani în punctul ăsta de când a dispărut fata ei. A început să pună postere peste tot în Michigan cu dispariția lui Andrea Bowman și pe lângă lucrul ăsta, un lucru care mi se pare foarte interesant, ea fiind conștientă, adică ea în sufletul ei, ok, încă nu era confirmat, conștientă de faptul că Dennis și Brenda sunt de vină pentru ce s-a întâmplat, a plătit un panou publicitar și billboardurile alea extrem de mari și era unul care era fix în fața casei lor, ca ei să se simtă vinovați, ca în momentul în care de fiecare dată când ies din casă, să vadă acest panou publicitar uriaș cu fața fetei lor adoptive. Un alt lucru pe care îl făcea, a început să le urmărească casa cu drona și a observat că în spate au o curte foarte, foarte mare, o grădină foarte, foarte mare și era un loc anume din această grădină care inițial părea o mică căsuță, o cușcă, la un dat părea o placă de beton și se schimba, era același loc, dar se schimbau lucrurile care era pe deasupra acestui punct
anume. Și ea începea să urmărească cu Google Earth, care se schimbă odată la, nu știu, cred că Google Earth se schimbă odată la an sau ceva de genul și practic vedea cum în fiecare an această bucată de pământ se schimba într-un fel sau altul și ea, instinctul de mamă, i-a spus că acolo este îngropată Andrea Bowman, fiica ei. Și știu că astea sunt niște lucruri care pentru noi sunt foarte credibile, dar pentru autorități sunt pur și simplu niște speculații. Nu ai de unde să știi, nu mai știm de faptul că au trecut atâția ani, 3 decenii de la această dispariție și speculația că Andrea se află în curtea celor doi oamenii mei au zis că este imposibil ca să fie acolo. Lucru care a confirmat cât de monstru este Dennis este momentul în care o femeie din Michigan a fost interesată de dispariția lui Andrea și numele acestei femei este Matt, iar Mata noastră a spus că în 1989, când Andrea a dispărut, a fost răpită de un bărbat cu o mașină roșie și a reușit să scape, a reușit să scape din această mașină și a spus că s-a dus direct la poliție, bine, era mititică, s-a dus la părinții s-au dus la poliție și a dat descrierea acestui răpitor. Nu a fost prins absolut niciodată, dar a avut acest portret robot și a luat acest portret robot și l-a dat lui Kathy, iar Kathy se uită la acest portret robot și zice: hei, haide să-ți explic mai multe despre cazul Andrei și haide să vorbim puțin despre ce se întâmplă. Și ăsta este momentul în care Kathy ia poza cu Andrea și Dennis și Brenda au această poză cu ei trei și i-o duce lui Matt, iar Matt realizează că răpitorul este Dennis. Da. Având toate aceste speculații, pentru mine credibile, ok? Pentru ei nu erau credibile. Într-un final au reușit să convingă autoritățile ca să ia un mandat de perchiziție și să sape în toată curtea. Și ce să vedeți? Sapă în toată curtea și nu găsesc absolut nimic. Andrea nu este acolo. Și deși Kathy începe să își piardă speranța după 9 ani de zile în care a fost efectiv obsedată ca să găsească un răspuns, să găsească cel mai mic indiciu de ce s-a întâmplat cu fata ei, Dennis Bowman este arestat. Însă nu este arestat pentru uciderea sau dispariția lui Andrea, este arestat pentru o altă ucidere care s-a întâmplat cu 40 de ani în urmă. Ne întoarcem în anul 1980. Efectiv, el e arestat în 2019. 1980, Denisa nostru era în armată. Țineți minte că a fost în armată? Da. Și el era pus în diferite state, să spunem așa, și la un moment dat se afla în Virginia, iar în Virginia el a intrat peste această femeie de 25 de ani în casă. Numele era Kathleen O'Brien? Da. Iar Kathleen a fost găsită a doua zi într-un mod teribil, deci cel mai grafic mod pe care vi-l puteți imagina. Era efectiv legată la gât cu un cablu. În gât avea îndesate niște dresuri roșii și bineînțeles că avea extrem de multe găuri, leziuni pe corp de la un obiect extrem de ascuțit și pe lângă treaba asta s-au găsit foarte multe probe ADN după ce psihopatul care a intrat peste ea în casă a profitat de corpul ei, aparent neînsuflețit, și a lăsat foarte multe probe ADN pe așternutul de pe pat. Bineînțeles că această crimă nu a fost rezolvată la momentul dat și pentru că era 1980 nu prea aveau atât de multă tehnologie, abia în 2019 au reușit să ia această probă ADN din nou și să o potrivească la perfecție cu ADN-ul lui Dennis Bowman. Încerc să vă simplific povestea cât de tare pot eu, dar trebuie să înțelegeți că i-a luat extrem de mult timp să recunoască lucrul ăsta, dar într-un final a reușit să recunoască și a spus că el de fapt a intrat peste Kathleen în casă ca să îi fure din lucruri și a fost efectiv așa o decizie de moment ca să mai și profite de corpul ei, dar el nu a lăsat-o fără suflare, adică a spus: măi femeie, eu vreau să plec, mi-am făcut treaba, am furat din lucruri, am profitat de corpul tău, dar eu nu vreau să te las fără suflare. Și efectiv avea un lucru ascuțit în mână și ăla este momentul în care Kathleen s-a apropiat de el și s-ar fi găurit singură, adică n-a făcut-o cu intenție, pur și simplu a fost așa o greșeală, înțelegeți? Într-un final, bineînțeles că nu l-a crezut nimeni și le-a luat extrem de mult ca să-l facă să recunoască și ce s-a întâmplat cu săraca Andrea. În primul rând a spus că el a ajuns acasă și a văzut-o cum voia să fugă de acasă și a ajuns să intre în această ceartă teribilă, moment în care Andrea se împiedică, cade pe scări și își rupe gâtul. Asta a fost explicația lui, după care a zis că foarte speriat s-a dus, a pus-o într-un butoi pe care l-avea în garaj, doar că nu prea a reușit să o bage acolo cu totul, așa că a trebuit să îi taie picioarele și într-un final a pus-o lângă ghena de gunoi și de atunci nu am mai văzut-o pentru că au venit cei cu gunoiul și au luat-o. Bineînțeles că nimeni nu l-a crezut, iar Brenda, trebuie să înțelegeți, pe tot parcursul acestui caz, ea îl iubea enorm pe soțul ei, indiferent, deci de fiecare dată când
când a fost arestat, de fiecare dată când a fost condamnat pentru aceste lucruri teribile pe care le-a făcut, de fiecare dată când ea era martoră la ceea ce făcea în casă, ea era de partea soțului ei, pentru că ei s-au căsătorit în fața lui Dumnezeu și ea își ia legămintele în serios. Legăminte se numesc aceste promisiuni pe care le fac la căsătorie. Știți voi ce zic? Da, efectiv, ea era, nu, eu stau lângă soțul meu, eu îl iubesc enorm. Ceea ce a făcut, lăsați că îl iartă Dumnezeu, adică toată lumea mai greșește, nu? Toată lumea își mai lasă fetele fără suflare, tai picioarele și după aia zici ceva, de ce nu? Dar nu înțeleg de ce exagerează lumea atât de mult, de ce e toată lumea atât de scârbită, că până la urmă nu i-ai tăiat picioarele cât încă era în viață, nu? Adică ai făcut-o după ca să poți să o bagi în butoie, de înțeles și logic. Adică trebuia să o faci. Trec câteva luni de zile în care Dennis începe să se joace cu autoritățile și ce face el? Vorbește cu Brenda în fiecare zi, prin telefon, prin scrisori și în aceste scrisori începe să-i povestească cum a făcut diferite lucruri cu corpul ei. Știi ceva? Nu a fost dusă către ghena de gunoi, nu, de fapt, eu am luat-o și am înfășurat-o în acest cearșaf alb și am pus corțișoară și floricele pe ea și efectiv am înconjurat-o cu niște dantelă roșie, după care am îngropat-o în acest cimitir privat și ea este acolo în pace, liniștită, nu te panica și efectiv tot felul de povești de genul care au pus aceste autorități să se ducă să dezgroape morminte, efectiv, și tot să nu o găsească. Într-un final au realizat că singura lui speranță la această viață să fie cât de cât normală este soția lui și el era pe cale să fie trimis la această pușcărie din Virginia, care este un total alt stat și oamenii mei au spus că dacă el cooperează cu autoritățile și într-un final le spune ce s-a întâmplat cu adevărat cu Andrea, ca să reușească să o împace pe Kathy, da? Să le dea un fel de, nu știu, de mulțumire în viața asta că măcar au reușit să ducă acest caz până la capăt, atunci îl vor lăsa să stea în închisoarea din Michigan și soția lui să îl poată vizita în fiecare zi, sau bine, săptămânal măcar. Pentru că dacă se duce într-un alt stat, va fi extrem, extrem de greu să o vadă. Așa că fiind mituit cu această chestie, într-un final Dennis recunoaște că Andrea este în curtea din spate și că data trecută când s-au dus oamenii mei ca să dezgroape toată acea curte, nu au făcut o treabă prea bună. Așa că de data asta au venit cu un escavator și au dezgropat toată curtea din spate, efectiv. Au găsit-o. Au găsit-o într-un butoi și nu avea doar picioarele tăiate, din păcate, era în mai multe bucăți, ok? Era în mai multe bucăți. Vă dați seama că au trecut 40 de ani în punctul ăsta de când o caută, bine, mult spus o caută, de când a dispărut și într-un final au reușit să-i ridice rămășițele de acolo. După aceste confesiuni, Dennis, dându-și seama că nu prea mai are nicio șansă să scape de închisoare până își dă ultima suflare, așa că ajunge să mai recunoască pe puțin alte 5 crime diferite. Nu ucideri, da, nu a mai lăsat oameni fără suflare, dar efectiv, țin minte că acum ceva timp am reușit să profit de această femeie și de această femeie și acum câțiva ani altă femeie și efectiv cel puțin 5 femei au suferit de pe mâna lui Dennis. Dar nici până în ziua de astăzi nu se știe câte chestii de genul a făcut, câte tragedii de genul a făcut. Mi se pare teribil că omul ăsta cu atâtea antecedente penale, faptul că el a fost în închisoare, tot a reușit să facă toate lucrurile astea și pe lângă treaba asta avea toată susținerea soției lui. Ei, da, soțul meu, îl iubesc. Noi ne-am jurat în biserică că vom rămâne împreună pentru tot restul vieții la bine și la greu. Brenda, la bine și la greu e atunci când soțul tău se îmbolnăvește, când soțul tău, nu știu, a murit câinele, a murit pisica, nu când ucide oameni. Și da, eu sunt 100% convinsă că Brenda știa toate lucrurile astea, deși ea n-a pățit nimica, ea este în libertate până în ziua de astăzi și da, se duce să-și viziteze soțul, care nu a fost lăsat să stea în închisoare în Michigan. Vă rog foarte mult, a fost trimis în Virginia, mulțumesc, măcar atâta satisfacție să avem, pentru că efectiv omul ăsta s-a jucat de-a șoarecele și pisica cu autoritățile și mi se pare teribil că este atât de egoist, atât de narcisist, dar eu sunt 100% convinsă că ea știa de lucrurile astea și pur și simplu l-a acoperit cât a putut de mult. Dennis a primit închisoare pe viață de 2 ori, unde se află și acum la vârsta de 75 de ani. Este un bătrânel care sper că duce o viață de tot rahatul în închisoare. Sper că suferă mai rău decât ar suferi în iad, pentru că eu m-am uitat la documentarul de pe Netflix, chiar aseară l-am terminat și a fost un documentar genial, țin să vă spun, se numește Into the Fire și este povestit în mare parte de Kathy, care a fost superb, ok? A fost foarte superb. Și m-am uitat la aceste interviuri cu acest bărbat care este mi-a băgat un not în gât. Nu îl suport. Bine, e clar că nu îl suportăm, dar nu știu de ce omul ăsta m-a terifiat, n-am putut să dorm aseară. Iar o să vă las cu lucrul ăsta care sunt sigură că o să vă frustreze și pe voi. Brenda a avut tupeul să păstreze jumătate. Nu, de fapt nu, vă mint. A spus
că a fost foarte bună la suflet să îi dea jumătate din cenușa lui Ondrea, pentru că da, au incinerat-o, da. A luat jumătate din cenușa lui Ondrea și i-a dat-o lui Kathy ca să împartă. Să împartă. Eu sunt bună la suflet și îți dau jumătate. How dare you? Nu. În momentul de față, 2024, Kathy a dat-o în judecată pe Brenda ca să poată lua și cealaltă jumătate din cenușa lui Ondrea. Și, da, sunt în proces de, știți voi, de judecată. Wow! Nu vine să cred, eu nu înțeleg de unde apar aceste cazuri. Bine, înțeleg că acest caz s-a încheiat destul de recent și cel mai probabil foarte multă lume știa de el prin 2010-2019, dar abia acum recent și până și în ziua de astăzi este un proces legat de cazul ăsta cu cenușa și mi se pare un caz teribil. Toate cazurile sunt teribile, ok? Suntem de acord. Dar cazul ăsta în special, de ce plătești bani să adopți o fetiță și mama acestei fetițe nici măcar nu vrea să o dea spre adopție, dar e ceva de genul, băi, sigur se duce la o familie iubitoare care poate să aibă grijă de ea și tu ajungi să o tratezi în felul ăsta și să o mai și îngropi în curte și soția acolo 40 de ani de zile. Da, sunt tare curioasă dacă știați deja de cazul ăsta și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet, vă iubesc enorm, enorm de mult că a stat aici cu mine până la final. Nu cred că puteți să înțelegeți câtă iubire am eu pentru voi toți. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și ce acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Dennis Bowman. Nu! Acesta a fost cazul lui Ondrea Bowman, victima. Nu facem acest caz despre el, nu, în niciun caz. Este vorba despre această fată, de fapt, nu femeie, care a suferit atâta timp, iar până trauma viitoare, stay safe. Oh, mi-a amorțit piciorul. Mă place că am decorat de Crăciun. Am uitat să vă întreb data trecută. Și data trecută.